12 ani în urmă, împreună cu prietenii noștri din Peci, oraș înfrățit cu Aradul, am demarat printr-o discuție banală pe malul Mureșului la o bere, intenția de a expune împreună și de a găsi soluții. Și în felul acesta a apărut Meeting Point, loc de întâlnire. S-a luat legătura cu Osijek, Croația și cu Pilsen din Cehia, au aderat și ei și am pornit 4 orașe, 4 centre culturale, altele decât capitalele țărilor respective. Și a funcționat foarte bine până, să zicem, 3 ediții, după care, datorită motivației pe care fiecare a adus-o, se lega de partea financiară, de susținerea, de mobilitate, posibilitatea de a muta acest eveniment și în celelalte țări. În prima ediție am făcut, s-a dezvoltat, noi duceam expoziția la Pești, de la Pești pleca în Cehia, în Croația n-am mai ajuns niciodată, în schimb între noi și cehi, între noi și artiștii maghiari, a început o colaborare, artiști români expuneau la Pești, artiști din Pești expun aici, dovadă, avem o secțiune deosebit de interesantă, cu o selecție făcută de domnul Comor Istvan, directorul Muzeului Jolnai din Peci, este un exemplu pentru toate țările din lume, pentru că au făcut odată cu devenirea lor ca și capitală culturală europeană un centru de expoziții pentru arte vizuale în general. Un lucru absolut minunat. Dar după aceea ceilalți au ieșit din această formulă și am rămas noi și maghiarii. Au fost somități ale culturii maghiare, mă refer la Colin Foster, englez, dar care s-a stabilit în Ungaria, este la ora asta coordonator doctorat la Universitatea din Peci, a fost rectorul, decanul Universității din Peci, și Paul Zoltan, un premiat al artelor maghiare, a statului maghiar, premiul Mâncaci, 2 artiști care au reprezentat ieri delegația pictorilor și sculptorilor de acolo. Deci, iată că Aradul are acum 170 de artiști care expun în 3 spații, la teatru, în Galeria Delta și Galeria Alfa, peste 250 de lucrări, e o nebunie. Deja este un brand, s-a creat o tradiție, este a 6-a ediție și marchează pe harta culturală a României, chiar mai mult a Europei Centrale, un eveniment important și pune Aradul în această hartă culturală, ceea ce e un lucru foarte important. Faptul că în partea de vest a țării se coagulează o mișcare puternică pe domeniul artelor vizuale vine să completeze într-un fel spectacolul vizual din spațiul românesc contemporan, care a început și se continuă și la București, a fost la un moment dat extrem de important la Iași și continuă să fie important, la Cluj, pentru că școlile care au generat interes în domeniu au fost active și în ultima vreme și partea de vest a țării, care are și implementat învățământul de artă, nu numai la Timișoara, ci și la Arad, deja creează o producție culturală contemporană semnificativă. Este păcat să nu fructificăm acest potențial și Bienala de Arad vine să confirme că se întâmplă lucruri semnificative și ele pot crește și pot să populeze și mai mult cultura contemporană cu lucruri care încep să fie notabile. Cred că, pe lângă plăcut, este și foarte bine că ne întâlnim datorită acestei posibilități de a comunica, de a găsi soluții pentru mai departe. Este plăcut pentru că aceasta dă ocazia să-ți întâlnești colegii de facultate, să-i întâlnești după 10 de ani și îmbinarea asta, care zic eu dă foarte bine la Meeting Point, este că locul de întâlnire este valabil pentru toți cei care expun aici. Și se întâlnesc tineri și mai vârstnici artiști, experiențe diferite,
Și toate astea la un loc, cred că au creat un cadru foarte, foarte plăcut. Domeniul artelor vizuale, un domeniu extrem de dinamic și în afară, dar și în România în ultima vreme, beneficiază de destul de puțină finanțare și de destul de puțină vizibilitate. Tot efortul ăsta pe care îl fac artiștii, din generozitate, pentru că producția culturală contemporană costă, și totul se face pe efortul artiștilor, uite că din când în când mai primește și sprijin al autorităților și conjugându-se cele două eforturi, conduc la un astfel de eveniment care cu siguranță va atrage atenția și va atrage atenția din ce în ce mai mult și asupra autorităților, care ar trebui să asigure și partea de tezaurizare a producției de arte contemporană, pentru că suntem creatori de cultură contemporană, de patrimoniu cultural contemporan, pe care nu le regăsim în instituțiile statului, în muzee, în alte obiective de interes național care să îl păstreze, să-l conserve. Nu avem secții de artă contemporană decât în prea puține muzee din țară. Cred că este un lucru care ar trebui generalizat. Cred că și Aradul merită un muzeu de artă contemporană, nu o mică secție de artă contemporană în cadrul unui muzeu, chiar dacă este minunat ca discursul vizual să aibă o anumită continuitate și să fie prezentat de la origini până în spațiu contemporan, dar fenomenul contemporan este atât de amplu, este un potențial atât de mare, este o dinamică care nu se poate să nu marcheze societatea și totuși este o dimensiune, un agent cultural extrem de important. Ca să îl facem vizibil, ca să-l facem, trebuie să permanentizăm astfel de acțiuni și atâta vreme cât o astfel de bienală atrage atenția asupra fenomenului, dacă autoritățile statului ar prelua ceea ce e bun aici și l-ar transfera într-un muzeu de artă contemporană și la Arad, ar fi un lucru extraordinar, pentru că asigură și dimensiunea civilizatoare, dimensiunea educațională, formativă și patrimonială de care vorbeam, un lucru extrem de important. Artiștii au avut mereu disponibilitate pentru dialog. Artiștii nu vor să lucreze nici pe stoc, nici să-și țină lucrările ascunse. Ei vor să arate ceea ce fac, vor să se interfereze cu publicul. De fapt, modelul de artist izolat de societate nu mai poate fi viabil. Ești un produs al acestei societăți, societatea asta imprimă o dinamică în tot ce vedem, artistul preia această dinamică, o transferă în operă și încearcă să se racordeze la schimbările din societate. Practic, de multe ori sunt chiar promotori ai schimbării. Artiștii și cultura în general chiar este cu un pas înaintea schimbării. Acest efort al artiștilor a fost înțeles și multe proiecte, chiar finanțate de autoritățile statului, au putut să genereze niște formate în care nu numai expoziția, ci și noaptea galeriilor, noaptea muzeelor, weekendul galeriilor, ateliere deschise. E un model care s-a generalizat la nivelul întregii țări. Au fost multe genuri care, numai în București, practic au atras atenția asupra diversității dialogului cu publicul, pentru că acest eveniment a fost făcut pentru public, pentru a atrage alt public, pentru a găsi o formă mai puțin uzată, cum este expunerea dintr-o galerie sau muzeală. S-a mizat pe improvizații, pe surpriză, pe relații între genurile tradiționale și partea de înnoire a spațiului de exprimare din realitatea contemporană.
Dacă până acum zona de teatru, de film era cea mai frecventată, începe să devină și spațiu muzeal, spațiu expozițional, strada cu evenimente de tipul ăsta, o zonă de mare interes. Revenind aici, nu înțeleg de ce autoritățile nu văd acest lucru și nu încearcă să refacă un traseu firesc, cum se întâmplă și în lumea civilizată. Există fonduri naționale de artă contemporană, fonduri regionale de artă contemporană, fonduri locale de artă contemporană care recuperează această producție semnificativă din spațiul contemporan și o tezaurizează, pentru că ai impresia că în perioada asta nu s-a întâmplat nimic. Dacă mergem într-un muzeu, nu există muzee de artă contemporană, nici măcar la București. Muzeul Național de Artă Contemporană nu este un muzeu, practic, ci este un centru de proiecte care generează expoziții temporare și care nu reconstituie traseul, evoluția, schimbarea din anii 50 până în epoca contemporană. Este o verigă lipsă în discursul vizual și orice tip de cultură se construiește pe ceva. Noi nu plecăm de la zero, noi avem o istorie care trebuie să o cunoaștem, pe care trebuie să o continuăm și care cu siguranță va genera și originalitate și va da mai multă încredere și siguranță celor care acum se formează și înțeleg că sunt moștenitori unei tradiții culturale importante. Simpozionul se referă la o lege pe care o solicităm statului român și aici ar fi bine să amintesc că timp de 27 de ani, 28 de ani, de la evenimentele din decembrie 89 și până astăzi, nicio lege nu a stipulat cadrul juridic al artelor, al artiștilor. În afara legii instituțiilor de spectacol, în ce privește artiștii liberi profesioniști, artiștii din domeniul artelor vizuale, pictori, sculptori și gravori, cum au francezii și au pictori, sculptori și fotografi, artiști cum au nemții, BPK-ul, celebrul BPK-ul, ei au, în România nu există un cadru juridic foarte clar și din cauza asta sunt foarte mari greutăți în ce privește existenței ca artist. Statutul pe care noi ni-l dorim este unul care să lămurească foarte clar, anume starea lui socială, relația lui cu ceilalți artiști, siguranța socială, un sistem de asigurări pe măsură. Aș da exemplu Künstler Social Case, cel care ne interesează pe noi, sau la Maison des Artistes, cazul Franței, în care artiștii se asigură și au în felul acesta bătrânețile cumva să trăiască decent și să funcționeze bine. Un alt aspect ar fi facilitățile fiscale, care sunt aplicate în Europa în foarte multe state. Și în România toate sunt la grămadă, adică încă profesiile libere, un pictor se află alături de tăietorul de lemne sau nu știu ce profesii mai sunt așa zise în ghilimele liberale. Deci, statutul artistului dorim să creeze un cadru juridic permisiv, să creeze o stare decentă a existenței artistului, să se aplice facilitățile, cum spuneam, mobilitatea, opera de artă pleacă în toate colțurile lumii. Gândiți-vă la un sculptor care trebuie să expună într-o țară îndepărtată, aproape este imposibil ca să suporte un astfel de exercițiu, ceea ce înseamnă că prin lege trebuie statuat cadru, artistul se poate adresa ca orice instituție statului lui și lucrurile în ce privește existența să fie lămurite. Prima țară din lume care a lămurit această chestiune, culmea nu este Europa. Europa a făcut-o fragmentat, fiecare țară în parte. Canada este cea care a scos legea statutul artistului, o lege care a așezat într-un cadru juridic absolut toți artiștii din toate domeniile.
arhitectură grafică Constantin Caratanase, București.